Micuța zână a lunii. În fiecare seară, când toți cu mic cu mare se duc să se culce, pe cerul întunecat înaintează o corabie de nori. Alunecă încet, tăcută, tot mai departe. Și cine oare stă la prora corabiei și privește cu curiozitate lumea cufundată în noapte? Este micuța zână a lunii. Micuța zână călătorește dincolo de munții de nori până la lună. Ce bine că ai venit, o salută luna zâmbind. Poți să mă ajuți cu ceva, micuță zână? Închipuiește-ți că ursulețul încă nu a adormit. Te rog, du-te să-i urezi noapte bună din partea mea. Micuța zână o ajută cu bucurie. Aleargă iute ca vântul în cămăruța ei, unde își umple bagheta magică cu cel mai fin praf de lună. Își pune în buzunarul mantalei morișca cu cântece de vize. Acum poate porni la drum. Corabia de nori se apropie încetişor de pământ. Iată-l acolo pe ursuleț. De ce mai hoinărește și acum prin pădurea întunecată? Salutare, ursulețule, spune micuța zână a lunii. De ce nu dormi și tu? Este atât de întuneric aici în pădure, se vaită ursulețul. Unde o fi luna? Cred că pot să te ajut eu, râde micuța zână. Lovește cu bagheta 1, 2, 3 în mantaua ei și vâj! Ce tare strălucește și luminează bagheta magică! Dintr-o dată, ursulețului este cald și se simte liniștit. În clipa următoare, se pomenește alături de zâna lunii în corabia de nori. Vino, vreau să-ți arăt ceva, spune micuța zână. Ia privește, ursulețule, ce frumos arată lumea văzută de sus. Toți s-au dus să se odihnească. Animalele și oamenii, mici și mari, toți au nevoie de somn, pentru ca în timpul zilei să fie vioi și sănătoși. Ursulețul se uită și se minunează. Acum el poate să vadă și luna, așa că se simte mult mai bine. Micuța zână a lunii pune puțin nisip în morișca ei cu cântece de vise. Învârte mânerul și, ai auzit și tu? Din ea se revarsă cea mai frumoasă melodie. Ochii ursulețului sunt tot mai obosiți și mai grei. Se ghemuiește sub o pătură moale cu steluțe și până să apuce să mai spună noapte bună, a și adormit. Atunci, micuța zână a lunii își lovește iarăși mantaua cu bagheta magică. 1, 2, 3. De îndată, cei doi se află iarăși în căsuța ursulețului. Micuța zână a lunii îl învelește bine pe ursuleț și șoptește. Din cer veghează luna plină de dor. Ea îți urează noapte bună și somn ușor.